Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. În această perioadă, mulți grădinari mă întreabă ce sunt aceste musculițe negre care ne-au invadat grădinile, ce avem de făcut și cum să ne protejăm plantele împotriva lor. Într-adevăr, este o mare problemă și trebuie să o rezolvăm cât mai urgent. Așadar, între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel, alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să lăsați un like la acest video dacă îl considerați util și interesant. Iar noi începem. Ce sunt aceste musculițe negre? Aceste musculițe negre sunt afide cu aripi. Anul trecut am mai vorbit despre afide și am spus că afidele se înmulțesc foarte repede și într-un singur sezon pot apărea foarte multe generații de afide și o singură afidă poate deveni străbunică într-un singur sezon. Iată că la un moment dat apar afide cu aripi. Așa este generația lor, nu că așa vor ele ca să le crească aripile și ele să poată zbura liniștite. Nu, așa se întâmplă pentru că așa este generația lor. Se mai întâmplă ca afidelor să le crească aripile atunci când ele sunt foarte multe, sunt foarte concentrate într-un loc și au probleme cu hrana și hrana nu ajunge pentru toate acele afide care sunt prezente în acel loc și atunci le cresc aripi. Dar iată că apar aceste afide și trebuie să facem ceva. Aceste afide cu aripi sunt la fel ca și celelalte afide, adică ele sunt dăunătorii plantelor noastre. Afidele se hrănesc cu seva plantelor. Ele se așează pe plantă, o înțeapă și se hrănesc cu seva acesteia. Și dacă nu intervenim la timp, mai ales dacă se întâmplă așa o adevărată invazie, așa cum este în ultimii ani, trebuie să intervenim foarte rapid pentru că plantele pot muri din această cauză. Și al doilea pericol este faptul că aceste afide, în general afidele, sunt vectorul principal de răspândire a virusilor. Dacă o afidă a vizitat o plantă bolnavă, virusată și pe urmă a venit la noi în grădină, s-a așezat, de exemplu, pe o roșie, a înțepat-o și i-a sub seva și în cazul acesta acest virus se transmite de la o plantă la alta. Și iată, acesta este un pericol foarte mare pentru că știm cu toții că virusii nu se tratează cu nimic. Iată că trebuie să fim foarte atenți și să știm să ne protejăm grădinile împotriva acestora. În primul rând, atunci când vorbim de dăunători, trebuie să ne gândim ce trebuie să facem în așa fel încât să ne protejăm din timp grădinile, adică cel puțin să diminuăm numărul acelor dăunători care pot să ne viziteze grădinile sau să facem în așa fel încât acești dăunători nici să nu intre la noi în grădini. Trebuie să știm foarte bine ce nu le place, adică există acele plante care nu le sunt pe plac. De exemplu, afidelor nu le place usturoiul, nu le place lavanda, nu le place, de exemplu, nu le plac crăițele. Asta înseamnă că aceste plante, care sunt foarte frumoase și foarte utile în grădinile noastre, pot fi folosite ca și o armă biologică naturală. Asta înseamnă că putem să plantăm aceste minunate plante peste tot în grădinile noastre, acolo unde avem loc. Chiar usturoiul se recomandă a fi plantat, de exemplu, lângă trandafiri pentru a-i proteja împotriva afidelor, lângă căpșuni cu același scop. Sau, de exemplu, lavanda putem planta peste tot pe perimetrul grădinilor noastre pentru că aceasta miroase foarte puternic și atunci mirosul acestea se va împrăștia peste tot în grădinile noastre. De asemenea, putem planta și plante aromatice, de exemplu, putem planta busuioc, rozmarin, cimbru și alte plante care au un miros puternic. Leușteanul, în schimb, le este pe plac, pentru că am observat, probabil că și dumneavoastră ați observat, pe florile leușteanului, exact pe tijă florală, de foarte multe ori se observă colonii întregi de afide care cu timpul dispar. Unde dispar aceste afide cu timpul? Dacă ați observat și dumneavoastră, dacă dumneavoastră nu folosiți substanțe chimice în grădină, probabil că ați observat că aceste afide dispar undeva, în schimb apar buburuze. Iată ce înseamnă că și natura ne ajută. Adică buburuzele sunt dușmanul numărul 1 al afidelor. Și dacă avem puțină răbdare, eu așa am lăsat leușteanul meu să înflorească, pentru că acesta, acolo în primul rând au fost afide, au început să vină buburuzele și ele, iată că au mâncat toate afidele,
au apărut pe urmă și larvele buburuzilor și acestea de asemenea s-au cazat acolo frumos pe leuștean și au grijă de leușteanul meu. Mai mult de atât, florile leușteanului atrag și alte insecte benefice și de asemenea și polenizatorii. De aceea, în fiecare an, las leușteanul să înflorească. Pe lângă leuștean, putem să mai lăsăm să înflorească și, dacă aveți, de exemplu, pătrunjel de anul trecut, cu siguranță anul acesta el va înflori sau deja înflorește. Lăsați o plantă, două, cel puțin, ca acest pătrunjel să înflorească, pur și simplu ca să atragă insecte benefice. Pe lângă buburuze mai sunt și alte insecte entomofage care se hrănesc cu afide. De exemplu, dacă vorbim de sirfide, dacă vorbim de crisopa și altele, aceste insecte se hrănesc cu afide și nu vor veni în grădinile noastre dacă nu vor găsi mâncare. De aceea mai lăsăm, cum am lăsat și eu, de exemplu, pe leuștean, am lăsat afide, nu le-am dat jos, nu le-am rupt, nu le-am aruncat, am lăsat mâncare pentru buburuze și acum grădina îmi este plină de buburuze și nu am astfel de probleme. Următorul lucru pe care îl putem face, de exemplu, putem să plantăm o fâșie întreagă de flori anuale, de exemplu, putem să semănăm, de exemplu, măzăriche, putem să semănăm acolo mac, albăstrele și facem așa o fâșie din flori și acolo aceste flori vor fi vizitate de insecte benefice care se hrănesc și cu aceste afide și cu acești dăunători. Și în așa fel, controlul acestor dăunători va fi unul natural și în cazul acesta tot ce va trebui să facem noi, doar să le asigurăm mâncare, adică le plac și florile și în cazul acesta florile o să le atragă și o să vină aceste insecte benefice, o să vină la noi în grădini. Așadar, dacă găsiți, de exemplu, buburuze, dacă vedeți crisopă, dacă vedeți sirfide în grădinile dumneavoastră, să știți că aceste insecte sunt foarte și foarte benefice. Să nu le faceți rău, să nu le omorâți, pentru că în această perioadă foarte mulți grădinari mi-au trimis fotografii cu larvele buburuzelor și mă întreabă ce sunt aceștia, ce sunt aceste insecte, ce am de făcut și dacă dăunează sau nu dăunează plantelor. Larvele buburuzelor arată altfel, nu seamănă cu buburuze în general, dar trebuie să știm cum arată prietenii noștri și să avem grijă ca acești prieteni să nu dispară din grădinile noastre. De asemenea, în această perioadă, când observăm invazii de aceste afide, trebuie să evităm fertilizarea excesivă cu azot a plantelor, pentru că atunci când plantele noastre sunt fertilizate în exces cu azot, ele cresc foarte repede, ele sunt mai slabe, mai vulnerabile în fața bolilor și având țesutul mai moale, mai slab, atunci această plantă va fi prima vizată de dăunători. Tocmai de aceea, cum v-am spus de fiecare dată, și cu fertilizările cu azot trebuie să ne oprim la timp și atunci când este timpul să le folosim, aceste îngrășăminte sau fertilizanți pe bază de azot, trebuie să nu exagerăm, pentru că acest lucru de asemenea va ajuta plantele noastre să fie mai rezistente la atacuri de dăunători. Și iată că am ajuns și la rețete. Dacă totuși observați invazii de afide în grădinile dumneavoastră, cu siguranță trebuie să luați măsuri și să folosiți produse cât mai naturale, pentru că atunci când este vorba de sănătatea noastră și a familiei noastre, nu trebuie să facem compromisuri. Și iată prima rețetă, puteți să vă notați, dacă doriți sau dacă nu ați știut despre această rețetă, puteți să folosiți 200 de grame de muștar măcinat, adică orice muștar pe care îl cumpărăm de la alimentară, îl cumpărăm, îl măcinăm și iată că avem 200 de grame de muștar macinat, 200 de grame de cenușă și 10 litri de apă fierbinte. Trebuie să amestecăm aceste ingrediente, le lăsăm așa peste noapte și a doua zi putem să stropim plantele cu soluție obținută și strecurată. Aveți grijă, această soluție trebuie strecurată foarte bine ca să nu se înfunde vermorelul. Și aceste tratamente trebuie repetate o dată la 5-7 zile până când observați că acești dăunători au dispărut de tot. Atenție foarte mare cu această soluție să nu stropiți acele culturi care fac parte din familia crucifere, adică nu stropiți varza, nu stropiți ridichile de lună sau ridichi negre sau
hreanul sau alte plante care fac parte din această familie, pentru că muștarul face parte din familia crucifere și mirosul acestuia va atrage alți dăunători. Adică, a doua rețetă, luăm 75 de grame de usturoi, căpățână, nu este nevoie să curățăm acest usturoi, doar îl zdrobim, îl punem în 10 litri de apă caldă și îl ținem așa până a doua zi, peste noapte. A doua zi putem să folosim această substanță, stropim absolut toate plantele noastre fără niciun fel de restricții. Așa cum am spus și de la început, afidelor nu le place acest miros de usturoi și cu siguranță ele nu se vor apropia de plantele noastre. A treia plantă care ne poate ajuta în lupta împotriva afidelor este rostopasca. Am un video dedicat acestei minunate plante, puteți să vă uitați mai târziu, vă las linkul în descriere. Rozmarinul de asemenea nu este pe placul afidelor și nu este pe placul altor dăunători, are rol de repelent și atunci puteți să folosiți 250 de grame de rozmarin la 5 litri de apă caldă sau fierbinte și țineți până când apa se va răci complet și atunci puteți să folosiți această substanță. Și în cazul acesta veți scăpa și de afide și de alți dăunători. Și iată că încă o plantă despre care aș vrea să vă spun că și aceasta ne ajută este sunătoarea. Veți avea nevoie de 150 de grame de sunătoare la 1 litru de apă. Puteți să adăugați câteva picături de săpun pentru aderență și, de asemenea, apa trebuie să fie fierbinte. Când se răcește apa, atunci puteți să o folosiți. În toate cazurile, important este să așteptăm ca soluția să se răcească și trebuie să adăugăm și adeziv. Puteți să cumpărați un bioadeziv sau puteți să adăugați, de exemplu, o lingură de săpun de casă ras la 10 litri de apă sau o lingură de soluție de vase, sunt soluții eco, puteți să adăugați de asemenea la 10 litri de apă și atunci această substanță va avea o aderență bună. Iată, dragi prieteni, sper că am reușit să vă dau măcar puțin ajutor în această problemă și sper că reușiți și dumneavoastră să scăpați de acești dăunători. Eu sper că la noi în sfârșit va ieși soarele și se va încălzi și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!